Dragii mei, bun venit la un nou episod. Eu sunt Sergio96 și azi vom merge în fortăreață. Bun, deci să ne punem armura. Avem aici un fortune, din asta un pickaxe cu efficiency și fortune. Aici am două blaze rod-uri. Să le punem aici. N-avem loc. Am eu un chest aici. Unde avem armură aici. Să-mi pun și scutul. Bun. Și acum hai să mergem la fortăreață. Stați puțin. Am notat aici astea, coordonatele. Bun, mi le-am scris și în chat. Și hai să mergem. Am ajuns în Nether. Vom merge după ce facem rost de Eye of Ender. Bine, am o grămadă de din astea de Ender Pearl-uri de la niște din ăștia Enderman, că am găsit un biome din acela cu mulți Endermani. Un Warp on Forest, parcă? Da, Warp on Forest. Și și după va trebui să minăm, după voi face un videoclip special cu când vom mina. Aici e un drum. Uite un crossbow. Nu avem nevoie de crossbow ăsta, nici de asta. Așa. Bun. Deci vom face un videoclip special în care vom mina după diamante să ne facem full diamond. Am deja și un ligo de netherite și un netherite scrap. O bucată de netherite scrap. Să vedem unde mergeam, pe aici. Da, pe aici. Hai, pui. O lăsăm pe ăsta. Uite pe aici. Unde am eu un drum al meu. Bun. Aici sărim. Coborâm aici. Bun, mergem încoace. M-am chinuit atât să găsesc asta. Fortăreața. Cred că m-am uitat de mi-au ieșit. Cine trage? Ăsta era să mă... Mamă, ce bucată i-am dat. I-am dat o bucată cam Sharpness 4 și looting 1. Și vom face și o bătălie cu Wither-ul. Bine, dar nu acum, logic. Pe aici. Pe aici era, pe aici era. Bă, lăsați-mă în pace. Fuge, fuge, fuge. Ioi. E acolo era să ne iau. Să cădem. Doamne, de acum am căzut acolo. Eu făceam infart de cădeam acolo. Doamne. Pe unde era? Pe aici. What? Știi ce? Bam. Bam. Și vom face cu tridentul ăsta, am uitat să vă zic. Vom face o căutare de capete. Deci pe aici trebuie să mergem. Deci la ce coordonate eram? La 70. La minus, așa. Deci pe aici trebuie să fie. Nu, că știu că era un Source and Valley. Stai cum merge pe aici.
Doamne. Bun. Pe aici parcă era. Mergeam așa la layer 53. Da, uite un Enderman. Da, uite aici. Să-l omorâm. Uite, Păi eu nici nu m-am uitat la el. Unde? Unde-i? Am murit. Nu știu ce. Aici am făcut eu aici o chestie. Acum mai venit tu. Să-mi lasă bea. Bă, da, gata, mai fugi. N-a turbat nimic. Oricum cam looting pe ăsta, pe sabie, aș putea primi 2. Urcăm pe aici ușor. Aici, deci m-a dat jos un schelet. De aici. Dar înainte aia nu era acolo. Mergem pe aici. Să mâncăm puțin. O să păstrăm crossbow-ul ăsta. Hai că vom face ușor rost de din astea de, cum se cheamă, de blaze road-uri. Pentru că am looting pe sabie și când am omorât un blaze azi, mi-a dat 2 în loc de un blaze road. Bun, așa. Bun, am uitat să iau astea. Hai că le luăm acum. Chestiile astea sunt foarte importante. Sunt 10. Și ne vom face și o cameră de poțiuni. Și cred că în episodul următor vom merge, cum se cheamă, într-o aventură sau... Stați puțin să-mi dau luminozitatea mai mare. Să vedem și ce facem. Deci, o să mergem într-o aventură. Cred că v-ați uitat la videoclipul ăla în care am găsit comoara aia de pe fundul mării. Acolo era un din ăsta, un Ocean Monument. Aici. Mi-e frică să nu fie, uite. Uite, uite așa la mine. Dar să luăm asta. Uite un blaze. N-am primit nimic. Pe aici, uite. Am marcul ăsta cu flame. Nu am săgeți. Uite-l de aici niște. Uite un blaze, am văzut acolo unul de păzit. Cred că aici e un spawner. De pe cap n-a dropat. Aici e spawner, cred. Nu? Mi-au spart scutul. Bun, să mănânc. Asta e, cred, tracoarcul. Sunt aici. Stai că îmi vin. Îi aștept aici, pândesc. Hai intrați. Uite, blaze road.
doar unul. Ui. N-a dropat. Mi-e cam frică. Mi-e cam frică totuși. Aoleu, stai să batem pe ăsta. Asta e prima dată când iau efect pe harta asta. Bun. Două blaze-uri. Avem 3 cu alea 5. Să luăm pe asta gigelul. Eu aș vrea să ne pice și niște capete. Unde era blaze-ul ăla? Acolo mor de aici. Eu credeam că mi-a dat foc. Bă, nu mă rog. Bun, 2. Cred că avem destule. Hai să căutăm un spawner. Sau un chest. Bun, am coborât mai jos. Uite spawnerul. Asta e, nu mai am spus. Stau aici și le dau. What? Joi. Câte? Avem tot 5. Hai să mergem. Mi-am mai dat una aici, am mai murit unul, dar nu mi-a dat mare lucru. Una. Bun, aici i-am învățat că trebuie să le faceți loc ca să se spawneze. Dar să nu lăsați să se spawneze deloc. Adică că cum se spawnează unul să-l omorâți, pentru că după se spawnează mulți. Bă, dar eu tot n-am găsit chest. Uite un blaze, uite un blaze. Unde să facem loc la spawnerul ăsta? Au. Nu, o lăsăm pe ăsta. Hai să căutăm un chest acum, uite un blaze. Vezi că mulți blaze. Stai că mă atacă toți și nu-i văd. Nu voi muri. Voi muri. Bun, mergem din nou în Nether. Bun. Hai, acum. De data asta vom reuși. Hai că cam da, va trebui să reușesc. Că eu chiar vreau să găsesc un chest, pentru că în chest poate sunt diamante sau o armură de cal, pentru că eu deja am 2 armuri de cal de fier și un saddle. Și da, ne revedem în fortăreață. E o problemă pentru că am uitat să-mi iau scutul. Nu, ne descurcăm așa. What? Bun, de ce e un blaze fix după zidul? Marș! Marș! S-ar te prinde. Hai să căutăm chesturi. De obicei prin colțuri știu că se spun. Sunt chesturi. Nu-mi spune că e detent. Da.
Bun, hai să căutăm chestul. Dar nu găsesc și un chest. The Wither Skeleton. Eu mor pe Wither Skeleton pentru că sper să-mi dea un chest. Nu un chest, un cap, uite un chest, că vorbeam de el. Uite altul. Bă, vină, hai aici. Să-mi dea un cap. Da. Un set. Nu prea mă ajută pe mine sedălul. Hai că nu se știe. Nu mă duc pe aici. Mă duc pe aici, unde mi-e ușor de pătruns. Gândesc. Aoleu, dita mai. Da, acum nu mai am multe cale. Bun, hai să vedem unde mai punem și pe ăsta. Îl punem în loc la ăsta. Și luăm armura de cal. De fapt, nu-mi trebuie atâtea saddle-uri. Armura asta nu trebuie. Stai să văd unde mai era un chest. Chestul ăsta l-am deschis, da, l-am deschis ăsta. De chestul ăla. Vede. Și magma cube-ul ăla. Ioi! Nici nu n-a dropat cap. Aoleu, mai unul. Mă omoară. L-am omorât. Da! Ioi, dar nu mă omorâți, vă rog. Nu vreau să mor. Vreau să iau diamante. Bă, nu mai merge. Nu mergea să dau în spate. O să le pun loc la asta, la piele și codul. Uite, mai am acesta aici cu fier. Am căutat fierul. Am auzit un magma cube. Hai că am găsit ceva. Adică nu mă plâng. Bun. Hai să mai... Nu vreau să dau un ăsta. Pe aici am fost, știu că nu-i nimic. Pe aici am mai fost. Pe aici nu cred că am fost. Aici e capăt. Cam atât a fost cu acest videoclip. Eu am fost Sergio96. Noi ne auzim și ne revedem data viitoare. Apăsați pe clopoțel și pe subscribe și pe asta, pe butonul de like. Pa, pa!